De cele mai multe ori, asociem iubirea cu emoțiile intense, pasiunile necontrolate, patima, suferința și euforia. Trăită astfel, iubirea înseamnă dezechilibru, iar acest dezechilibru este provocat în general de atașament. Atașamentul este rădăcina suferinței. După cum putem vedea, este vorba de un imens lanț al slăbiciunilor. Dar ce-ar fi dacă am putea iubi fără să ne atașăm? Cum ar fi dacă am putea experimenta iubirea ca pe un sentiment profund și durabil, dar fără să ne lăsăm pradă suferinței care vine odată cu atașamentul? Filozofia stoică ne oferă răspunsuri surprinzătoare și eficiente la toate aceste întrebări. Iubirea fără atașament nu este o iubire rece sau distantă, ci o iubire profundă și autentică, liberă de suferință și de posesivitate. O mai numim și iubire necondiționată. Astfel, prin detașarea conștientă, putem experimenta o formă de iubire mai pură, mai liberă și mai profundă. În acest video vom explora cum putem aplica principiile stoice în viața noastră de zi cu zi pentru a iubi fără să ne atașăm și pentru a evita suferința care vine odată cu gelozia și cu posesivitatea. Vom analiza scrierile unor filozofi precum Seneca, Marcus Aurelius, Epictet și Cicero pentru a înțelege cum putem integra aceste învățături în viața noastră. Cicero nu a fost un stoic, dar a fost preocupat de filozofie. A fost influențat de epicureism și de stoicism. S-a remarcat ca teoretician al artei retorice, fiind socotit unul dintre părinții oratoriei antice. Pregătește-te să descoperi un nou mod de a iubi, unul care te va elibera de lanțurile suferinței și te va conduce către o existență plină de pace și armonie interioară. În cele ce urmează vom analiza conceptele de atașament și gelozie și vom explora în detaliu câteva scrieri stoice clasice. Prin aplicarea principiilor stoice putem învăța să iubim într-un mod care ne eliberează și ne îmbogățește în general viața. Acceptând impermanența, controlându-ne emoțiile și cultivând relații autentice și virtuoase, putem experimenta iubirea adevărată și durabilă. De asemenea, dacă vrei să afli mai multe despre stilurile de atașament în relațiile de cuplu, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Vindecă copilul interior, 5 stiluri de atașament în relația de cuplu. Fiecare dintre noi are propriul stil de a iubi, modelat de interacțiunile noastre timpurii cu părinții sau cu persoanele în grija cărora am fost. Așa am învățat noi să iubim, în funcție de cum am fost tratați și cât de mult am fost iubiți. Conștientizarea acestor modele ne ajută să înțelegem mai bine modul în care ne comportăm în relațiile intime în general. În plus, dacă găsești interesantă informația din acest video, te rog să îi acorzi un like. Fiecare like crește șansele ca acest material să ajungă la mai mulți oameni. Îți mulțumesc! Acum vom înțelege ce înseamnă iubirea fără atașament. Să începem! O relație autentică este construită pe sinceritate, respect și valori comune. Partenerii într-o astfel de relație se sprijină reciproc în creșterea și dezvoltarea lor personală și împărtășesc o viziune comună asupra vieții. Într-o relație autentică, fiecare partener respectă libertatea și individualitatea celuilalt, evitând posesivitatea și atașamentul nesănătos. Ce este atașamentul și de ce este rădăcina suferinței? Atașamentul reprezintă o legătură emoțională intensă și adesea nerezonabilă față de o persoană, un obiect sau o idee. Este sentimentul că nu putem fi fericiți fără prezența sau posesia acelui lucru sau a acelei persoane. Stoicii ne învață că acest tip de atașament este sursa principală a suferinței noastre. De ce? Pentru că atunci când ne atașăm, ne predăm fericirea și liniștea interioară
unor factori externi asupra cărora ați ghicit, nu avem controlul. Atașamentul și gelozia. Un exemplu comun al suferinței cauzate de atașament este gelozia. Când suntem geloși, ne simțim amenințați de posibilitatea de a pierde pe cineva la care ținem foarte mult. Această frică provine din atașamentul nostru profund față de acea persoană și din credința că fericirea noastră depinde de prezența acestui om în viața noastră. Haideți să vedem care sunt principalele principii stoice care ne ajută să iubim fără atașament. Primul principiu: practicarea detașării conștiente. Stoicii ne îndeamnă să practicăm detașarea conștientă, să ne eliberăm de dorințele intense și să ne concentrăm pe ceea ce putem controla. Acceptă că nu poți controla acțiunile și sentimentele altora, ci doar reacțiile tale. În plus, detașarea conștientă ne ajută să evităm gelozia. Acest lucru nu înseamnă să nu iubim sau să nu ne pese de cei dragi, ci să ne eliberăm de așteptările și dorințele exagerate. Astfel, putem iubi într-un mod mai sănătos și mai echilibrat, fără să ne lăsăm pradă suferinței. În fiecare zi, dedică timp pentru a reflecta asupra lucrurilor pe care le poți și pe care nu le poți controla. Reamintește-ți că fericirea ta depinde de starea interioară, nu de factorii externi. Detașează-te conștient, într-un exercițiu imaginativ, de persoanele pe care le iubești cel mai mult și experimentează starea de echilibru emoțional în lipsa acestora din viața ta. Acest exercițiu nu are menirea de a aduce durerea, ci de a te ajuta să eviți atașamentul. În plus, îți va crește încrederea în tine și te va face mai atrăgător. Practicarea empatiei și a compasiunii. Empatia și compasiunea sunt esențiale pentru a menține respectul reciproc și înțelegerea perspectivei celuilalt. Aceste calități ajută la crearea unui mediu de siguranță emoțională și la reducerea conflictelor în general. Încearcă să vezi situațiile din perspectiva partenerului tău și să răspunzi cu compasiune și înțelegere. În momentele de conflict, ia o pauză pentru a reflecta asupra sentimentelor sale și asupra modului în care reacțiile tale pot influența relația. Încrederea în sine. Construiește încrederea în sine bazată pe virtuțile tale și pe cunoașterea de sine. Încrederea în sine îți permite să iubești fără să te simți vulnerabil sau dependent de alții. Lucrează la dezvoltarea calităților tale personale și la înțelegerea valorilor tale. Însă este foarte important următorul aspect. Oricât de mult reușești să te dezvolți, rămâi modest. Evită aroganța și mărirea de sine. Controlul emoțiilor. Stoicii cred că putem învăța să ne controlăm emoțiile prin rațiune și reflexie. Identificarea și gestionarea emoțiilor ne ajută să evităm reacțiile impulsive și suferința cauzată de atașament. Învață tehnici de meditație pentru a-ți controla emoțiile. În momentele de stres sau de gelozie, ia o pauză, respiră adânc și reflectă asupra situației cu calm. De asemenea, dacă vrei să afli mai multe despre cum ne sfătuiesc stoicii să ne gestionăm emoțiile în orice situație, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Stăpânește-ți emoțiile cu stoicism, 10 strategii cheie. Autodisciplina. Autodisciplina te ajută să-ți controlezi dorințele și impulsurile, menținându-te pe calea virtuții și echilibrului. Stabilește obiective clare și realiste pentru dezvoltarea ta personală și urmărește-le cu consecvență. Exersează autodisciplina în viața de zi cu zi, prin practici precum alimentație echilibrată, exerciții fizice regulate și limitarea distracțiilor inutile. La fel, dacă vrei să afli mai multe informații despre complexitatea chimiei cerebrale și a modului în care dopamina influențează alegerile noastre în general, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Reia controlul asupra vieții tale, detoxifierea de dopamina obținută instant. Conectarea cu natura.
Stoicii cred că suntem parte din natură și că înțelegerea acestui fapt ne ajută să ne eliberăm de atașamente. Conectarea cu natura ne ajută să vedem imaginea de ansamblu și să ne detașăm de preocupările minore. Petrece timp în natură pentru a te reconecta cu lumea naturală. Meditează în aer liber și conștientizează că totul este interconectat. Cultivarea relațiilor autentice. Construiți relații bazate pe valori comune și respect reciproc. Relațiile autentice au mai puține șanse de a genera suferință și atașament nesănătos. Valorile comune sunt importante într-o relație autentică. Acestea pot include convingerile etice, obiectivele de viață, interesele comune și perspectivele similare asupra unor aspecte esențiale ale vieții. Când partenerii împărtășesc aceleași valori, există o bază solidă pentru înțelegere și cooperare. Dezvoltarea răbdării. Răbdarea este esențială pentru a naviga prin provocările vieții fără să te lași copleșit de emoții negative. Stoicii ne învață că răbdarea ne permite să vedem lucrurile cu claritate și să reacționăm cu înțelepciune. Exersează răbdarea prin meditație și reflecție. Când te confrunți cu situații stresante, amintește-ți să-ți păstrezi calmul și să răspunzi cu rațiune și compasiune. Acum, haideți să aruncăm o privire asupra scrierilor clasice ale stoicilor despre iubire. Seneca, scrisor către Lucilius. Seneca, în scrisorile către Lucilius, oferă o perspectivă profundă asupra iubirii. El discută iubirea nu ca pe o pasiune copleșitoare, ci ca pe un angajament rațional și profund față de bunăstarea altora. Seneca subliniază importanța prieteniei și a legăturilor familiale bazate pe virtuțile stoice. Cea mai mare fericire a vieții este să iubim și să fim iubiți. Dar această iubire trebuie să fie rațională și virtuoasă, nu o pasiune care să te copleșească și să te îndepărteze de rațiune, spunea Seneca. Pentru a aplica învățăturile lui Seneca, încearcă să cultivi relații bazate pe respect reciproc și sprijin moral. Evită așteptările nerealiste și concentrează-te pe dezvoltarea unei conexiuni autentice și raționale. Marcus Aurelius Meditații. În Meditații, Marcus Aurelius reflectă asupra semnificației iubirii și a afecțiunii în cadrul eticii stoice. El vede iubirea ca pe o emoție naturală umană care trebuie exprimată în conformitate cu virtutea și cu binele comun. El avertizează împotriva atașamentelor care duc la dorințe iraționale. Marcus Aurelius spunea: iubirea este un sentiment natural, dar trebuie să fie temperată de rațiune și virtute. Nu te lăsa prins în capcana dorințelor iraționale care te îndepărtează de adevărata fericire. Meditează zilnic asupra relațiilor tale și analizează dacă acestea sunt ghidate de virtute și rațiune. Întreabă-te dacă dorințele tale sunt raționale sau dacă te lași condus de emoții intense și iraționale. Epictet discursuri. Epictet în discursuri oferă îndrumări despre cum să ne menținem echilibrul emoțional în timp ce experimentăm iubirea. El promovează o formă de iubire liberă de atașament, echivalentă cu idealurile stoice de libertate și pace interioară. Nu depinde de ceilalți pentru fericirea ta. Iubirea adevărată nu presupune posesivitate sau dependență. Fii complet cu tine însuți și oferă iubire dintr-un loc de libertate interioară, spunea Epictet. Practică autoreflexia și conștientizarea propriilor emoții. Identifică momentele în care te simți dependent emoțional de alții și lucrează pentru a-ți regăsi echilibrul și independența interioară. Cicero despre prietenie. Deși Cicero nu este un filozof stoic, lucrarea sa despre prietenie reflectă multe principii stoice. El explorează fundamentele etice și emoționale ale prieteniei, care pot fi extinse și asupra iubirii romantice. Cicero subliniază respectul mutual, onestitatea și urmărirea virtuții.
Prietenia adevărată este bazată pe respect și onestitate. În iubire, la fel ca în prietenie, virtuțile trebuie să fie fundamentul relației, spunea Cicero. Construiți relații bazate pe onestitate și respect. Asigurați-vă că fiecare relație are la bază valori comune și o înțelegere profundă a virtuților stoice. În concluzie, amintește-ți că iubirea este un dar prețios, dar nu trebuie să devină o povară. Descoperă libertatea și bucuria de a iubi fără atașament. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.